Atunci când este necesar să accelerăm dezvoltarea și creșterea unui porc, avem nevoie de o cantitate suficientă de proteine, care este componenta principală în formarea celulelor. Utilizarea drojdiei și utilizarea furajelor cu drojdie pentru porci crește semnificativ greutatea corporală totală a animalului, crește rezistența organismului la infecții și virus. În plus, este un produs sigur și rentabil. Dacă folosiți drojdie furajeră, este necesar să începeți cu 10-15% din hrană și să aduceți treptat la 40% din rata alimentară. După o lună de hrănire, se recomandă excluderea suplimentului timp de 2 săptămâni. În momentul reintroducerii drojdiei în dietă, este necesar să se monitorizeze curățenia alimentatorului și să se îndepărteze resturile alimentare, astfel există un risc ridicat de boli gastrice. În general, ar fi bine să cumpărăm drojdie furajeră din magazinele specializate. Drojdia furajeră pentru porci este o necesitate pentru creșterea porcilor, deoarece astăzi este o modalitate ieftină și eficientă de a crește semnificativ productivitatea animalelor, atât în ferme mari cât și acasă sau în ferme mici. Utilizarea ei nu duce la consecințe nedorite, cu condiția ca dozajul să fie calculat corect. În plus, toate produsele obținute de la animale după utilizarea acestor furaje sunt absolut sigure pentru oameni. Ar mai fi câteva condiții de folosire a drojdiei. Mâncarea trebuie neapărat să fie proaspătă, să nu fie fierbinte, trebuie să fie la temperatura camerei. Și deșeurile din bucătărie, adică resturile alimentare, trebuie fierte bine când se administrează drojdie pentru a evita multiplicarea florei patogene. Curățenia este destul de importantă, trebuie să spălați alimentatoarele imediat după ce porcii au terminat și ideal ar fi să dezinfectați de 2 ori pe săptămână.